banii de aici. Rămân cu 4 copii, 4 murbași de capul meu, ce fac? Cu ale la muncă și fac am dat bani. Ce să fac? Trebuie ca să fac, că am avut să omoare bărbatul meu pe nimeni. Păi cu o lună de zile, ce ne plătea bani? Păi, cu puța unțele, 30 de milioane. Avem un raport de lucru, care e la mine mărinat, și raportul ăla trebuia respectat. Nu s-a respectat. Ne-a dat câte un milion, că tot ne-a amăgit. Și acum a zis că, pardon, mai e vorba aia, scăți marți. Noi așa am făcut raportul, am zis că trebuia să ne se dea banii astăzi. Toată lumea de ieri trebuia. A zis că ne trimite banii și acum din tot suma care trebuia să ne dea, ne trimite numai 10 milioane. Ce putem face noi la rând? Din 90? Nu, din 90 de milioane. Ce putem să facem noi din 8 să mergem la rând în 3 săptămâni de zile? Cum era să calculăm noi banii ăștia 10 milioane care trebuie? A plecat de făgoare. Face acum o prepare. Dacă ia cu 10 milioane, să-i ia și îi dau până la mașină. Dacă mai încearcă, odată iau benzină și dau până la mașină. Am fost la biserică, am cercit să ne dea pâine să mâncăm. Preot de aici, mă rog. Tot mai în Baba Novac, acolo avem cazarea. Dimineața plecam de acolo la ora 6. La 5:30, la 6 eram pe șantier. Din care seara la ora 9:30, 10 plecam de aici. Toți suntem de la rând. Băiatul Feciorul meu cel de sus. Nu, care are socrii, dar nu. Și problema a fost că noi le-am spus, dom'le, dați-ne bani, ca să nu ajungem în situația să rupem, să dărâmăm. Ce nu e mare greu? 3 săptămâni de zile dărâmăm într-o oră. Și eu zici că dărâmăm, să chemăm poliția militară. Și cum mai vine treaba asta? Să chem cu munca mea, chem poliția militară. Tabă Andrei. Tabă Andrei. Și Tabă Nichitor. 8 persoane sunt. Am fost 10, dar 2 au plecat de săptămâna trecută, că dacă am văzut că nu mai vine... Cel de sus e feciorul meu. Ce n-are? Au fost 4, au coborât 3, am căutat să-l conving și pe el, nu se poate. El ți-a vândut mașina lui, să poată ține tira la oameni, să mâncăm cu toată lumea. Și am zis, mă, când o fi să luăm bani, putem lua pe mașină, 500 de euro, nu? Împărțim suma, în general, la toată lumea și mâncăm. Câte ani are băiatul? E născut în 80, 29 de ani, 30 de ani. Eu am 56. Când lucrați chiar aici? Da, 30 de ani. Mirela! Cum să vă spună de fapt? Cum să vă spun și la parte? Noi am fost am vândut. Am fost la altcineva. Trebuia să luați tot de aici, să vindeți și catarea sticlații, dar nu vă scoteați banii. Atunci vine soluția și luați, da la pușcăre, dar pe la lumea să facă la pușcăre. Nu vine să aducă bani. Ca munci, nu am nimic. Banii care are miliard, nici pe care trebuie să ne la munca noastră, nu la bani. Dă-ne bani și avem nimic. Și după 3 săptămâni să nu te duci. 8. Să te duci cu 2 lei în buzunar, nimic pe ei, apă, să ia.